Andrei, am ales să discutăm astăzi despre un subiect, să-i spunem așa, mai puțin popularizat, cel puțin în România, partea de ADHD. Iar din această perspectivă am ales să vorbesc cu tine pentru niște motive foarte puternice. Unul la mână, că ești o persoană diagnosticată oficial, ca să zic așa, cu ADHD. Iar în al doilea rând, pentru faptul că ești un militant pentru accesul la tratament și la popularizarea acestei afecțiuni în rândul pacienților, medicilor și a populației în general. Dar m-ar ajuta pentru credibilitatea discuției noastre câteva cuvinte despre tine. Când s-a întâmplat această diagnosticare și care sunt lucrurile pe care le faci? Eu le știu așa ordonate, ceea ce ar fi perfect dacă le poți aminti cu nume și link, pentru a aduce ADHD-ul în actualitate și a aduce informația corectă despre această afecțiune. Bună dimineața, Bogdan, și salutări cu drag tuturor celor care urmăresc înregistrarea acestui interviu. Mulțumesc, Bogdan, pentru prezentarea mea. Ar trebui să mă prezint și eu puțin sumar. De profesie sunt inginer în domeniul ingineriei civile și totodată cercetător. Combin cercetarea din domeniul IT și anume inteligența artificială și machine learning-ul cu ingineria civilă. Deci nu lucrez în domeniul medical, însă recent ADHD-ul și partea de neuroștiințe a devenit oarecum o pasiune pentru mine, atât prin prisma condiției cu care mă confrunt, cât și prin faptul că se leagă oarecum de partea de inteligență artificială, de partea de rețele neuronale cu care lucrez în domeniul IT. După cum am menționat, lucrez în domeniul academic și nu în cel industrial, dar să revin puțin la ADHD-ul meu. Am fost diagnosticat abia la vârsta de 26 de ani, după o lungă dezbatere cu mine însumi și cu alte persoane, inclusiv persoane de specialitate, și aici mă refer la psihologi și la medicul de familie din Marea Britanie, cu care am avut mai multe discuții în ceea ce privește o posibilă evaluare. Și am fost descurajat în repetate rânduri pe motiv că fie evaluarea nu este una exactă, fie medicația poate să facă rău. Deci ai fost diagnosticat în Marea Britanie, nu în România. Da, am fost diagnosticat în Marea Britanie abia la vârsta de 26 de ani, când am cerut în mod explicit o evaluare, pentru că ajunsesem în stadiul la care memoria mea de lucru era atât de disfuncțională încât nu mai puteam procesa două instrucțiuni simple în același timp. De exemplu, dacă eram rugat să deschid frigiderul și să iau ceva din interior sau să merg până la magazin să cumpăr ceva, uitam a doua instrucție. Doar pentru ușurința urmăririi de către cei care privesc această discuție, haideți să amintim punctele importante în efortul tău de a populariza ADHD-ul și să trecem un pic legat de modul în care s-a întâmplat diagnosticarea ta în întrebarea următoare. Deci, care sunt acele acțiuni pe care le faci pentru a aduce ADHD-ul în actualitate? În primul rând am lansat un website numit About ADHD, adresa fiind aboutadhd.com, deci mai pe românește aboutadhd.com. E în engleză sau în română? Scuze că te voi tot întrerupe. E în engleză sau în română? Site-ul este în engleză, însă există un buton de traducere. De asemenea, are un video de introducere în ADHD care prezintă simptomatologia cea mai comun întâlnită, un scurt istoric al condiției încă din secolul al XVI-lea și totodată mai multe persoane cu renume care sunt diagnosticate cu ADHD, și aici ne referim la persoane din viața publică, cântăreți, scriitori, savanți, și în acest fel încerc să încurajez oamenii să meargă să facă o evaluare. De asemenea, videoul conține o subtitrare în limba română,
care se poate activa direct din playerul de pe YouTube. În al doilea rând, am lansat 2 site-uri românești. Primul este dradhd.com, unde românii își pot găsi un psihiatru și totodată există o listă de psihoterapeuți axați pe metodologiile de psihoterapie potrivite în cazul ADHD-ului, și anume terapia cognitiv-comportamentală și analiza tranzacțională. Legat de lista de terapeuți, pentru că cu siguranță această discuție a noastră este de mare interes și este urmărită de persoane care fie au în familie, fie se bănuiesc sau deja au fost diagnosticate cu ADHD. Lista de terapeuți, aceștia pot oferi servicii fizic, adică față în față, sau în mod virtual? Avem așadar psihiatri, psihoterapeuți și psihologi clinicieni. Toți dintre aceștia pot oferi în mare consultații online. O parte dintre ei operează în mod hibrid, fac și consultații față în față. Altă parte fac doar consultații online, mai ales cei care nu mai locuiesc în România, deși continuă să opereze sub licența de medici din România sau de licența de psihoterapeuți. Care ar fi următoarele site-uri sau, de fapt vorbim de inițiative care sunt accesibile în mediul online? Există de asemenea site-ul undegăsesc.net, care este proiectul inițiat chiar de către tine inițial, acum undeva cu 10 ani în urmă, pe care am decis să-l reînvii. A fost foarte spontană treaba înainte de sărbătorile de iarnă de anul trecut, din 2022. Au venit la mine mai multe persoane care mi-au raportat faptul că nu-și găsesc tratamentul care le-a fost prescris pentru ADHD și în acest mod mi-a venit ideea să construiesc un portal unde pacienții să poată raporta în mod anonim locațiile farmaciilor care stochează în permanență medicația necesară și în momentul când am căutat dacă există deja un asemenea site, m-am gândit eu la nume și m-am gândit la același nume cu tine și anume Unde Găsesc. Am regăsit interviul cu tine în care ai menționat adresa undegăsesc.net, după care am avut surpriza plăcută să văd că domeniul este liber. Așadar l-am achiziționat, am construit site-ul, după care te-am contactat să te anunț că am reînviat proiectul și așa ne-am cunoscut. Este motivul pentru care era liber și asta va arăta ceva, este faptul că un asemenea proiect este foarte mare și foarte greu de ținut. Și dacă nu ai o resursă, cel puțin profesională, ca să nu mai zic umană, în spate, ceea ce în cazul tău, cel puțin tu reprezinți asta, dacă nu împreună cu colaboratorii tăi, trebuie să ai o motivație puternică să poți să duci un asemenea proiect și faptul că l-ai preluat și în acest moment undegăsesc.net are o componentă serioasă pentru pacientura cu ADHD, este mai mult decât laudativ, este de foarte ajutor. Alt proiect pe care ar merita să-l mai menționi între toate cele pe care le ai? Desigur, în curând se va lansa site-ul așprescrie.ro, unde voi invita atât medicii de toate specializările să lase sondaje de opinie cu privire la un medicament pe care mă simt norocos că am acces, dar din păcate cei din România încă nu au acces, în speranța că acele date, la un moment dat, vor folosi cuiva dintr-o poziție de a lua o decizie dacă se merită măcar un studiu pe pacienții din România. Totodată voi invita și pacienții să lase mărturii cu privire la efectele secundare pe care medicația care este în prezent disponibilă în România le produce, întrucât are limitările sale. Repet, site-ul se va numi așprescrie.ro și probabil că voi anunța acest lucru cu ajutorul tău, fie printr-un articol nou pe Dr. Mit, fie în cadrul unui articol deja existent. Întrebare, pentru că vorbești de reacții adverse sau de faptul că ai noroc că ai acces. Dacă nu ai avea acces la medicație, cum ai fi?
Este destul de simplu de abstractizat în termeni generici, e mai mult un clișeu, dar cred că este un clișeu foarte reprezentativ această imagine. Clișeele au o motivație pentru care sunt Da, clișee. deci este reprezentativă imaginea unui Lamborghini, care însă are frâne de bicicletă. Putem vorbi despre un Lamborghini sau un Ferrari sau ce mașină dorești tu, care are mulți cai putere, care merge foarte bine, turează motorul la maxim, dar care însă nu are frâne sau nu are lichid de frâne sau are frâne, dar mai mult niște frâne de bicicletă. Așadar, medicația stimulentă, care este prima linie de tratament, în mod contraintuitiv face exact asta, și anume reprezintă lichidul de frână, care, după cum știm, și în cadrul mașinilor, intră în funcționalitatea ambreiajului și ajută la schimbarea sau comutarea vitezei. La fel ajută și medicația stimulentă creierul unei persoane care se confruntă cu ADHD-ul să reprioritizeze sarcinile în timp real. Dar să știi că pentru o persoană, doar ca să dezvăluim, în 1984, cred că, am fost diagnosticat și eu cu ADHD, dar într-o formă, se pare, foarte light, pentru că n-am avut nevoie de medicație. Sunt printre primii pacienți români diagnosticați cu asemenea afecțiune. Am crescut, adică din momentul în care mi s-a pus acest diagnostic, s-a pus și s-a și uitat. Pentru că n-am mai discutat chestiunea asta până anul acesta, în 2023, efectiv am și uitat acest subiect. Da, deci eu sunt într-o zonă norocoasă, adică nu simt nimic. Pe de altă parte, Lamborghini-ul ăla cu frâne de bicicletă, cum se traduce în cazul unui om? Voi explica întâi ce se întâmplă la nivel de comportament, după care voi încerca să explic ce se întâmplă și la nivel de simțire, ca să spun așa, și, nu în ultimul rând, cu mențiunea că nu sunt medic și că este doar din ceea ce m-am documentat și am înțeles, voi încerca să explic și puțin ce se întâmplă la nivel neurologic. Practic, pacientul cu ADHD experimentează ceea ce neurologii și psihiatrii numesc miopie temporală. Deci, noi nu putem vedea mai mult de ziua de astăzi și de mâine cel mult. Deși ne facem planuri, aceste planuri sunt deraiate de către orice stimul vine în prezent și este mai atrăgător decât acele planuri pe care ni le-am făcut, având în acest mod suprascrisă toată ordinea priorităților, întrucât nu putem prioritiza în timp real. Din această cauză, cel puțin fără medicație, avem și o toleranță foarte scăzută la schimbare. Deci orice schimbare vine în calea planurilor noastre generează frustrare, întrucât nu putem, din păcate, avea capacitatea de a reprioritiza în timp real. Paranteză, știi că asta este o chestiune care adică regăsesc aici. Eu sunt și coordonatorul singurului studiu clinic din România care presupune transplant de celule stem hematopoietice recoltate la nașterea copiilor. Și anume este un studiu prin care tratăm autismul cu ajutorul acestor celule stem. Și chestiunea asta de rezistență la schimbare sau a te lupta cu schimbarea, nu înțelegea, nu accepta, este o componentă tot dintr-o afecțiune din aceeași sferă superioară pe care o găsim la autism. Nu vreau să mă îndepărtez foarte mult de la întrebarea inițială, însă aș putea face o paranteză. Există o similaritate de aproximativ 30% din ce am citit între simptomatologia ADHD-ului și cea a autismului. Totodată, ADHD-ul și autismul pot coexista împreună, dar, deși simptomatologia este similară, cauzele neurologice, conform studiilor, sunt diferite pentru simptomatologia, în funcție de simptomatologia fiecărei afecțiuni. În cazul ADHD-ului vorbim despre o descărcare insuficientă de
dopamină și noradrenalină în cortexul prefrontal și în regiunea mezocorticolimbică și există totodată o comunicare insuficientă între cortexul prefrontal și caudat. Aceste două părți ale creierului au funcționalități diferite. În cortexul prefrontal se procesează informațiile, se procesează capacitatea de memorare și asimilare de informații noi, iar în caudat, care este partea din spate, se procesează emoțiile și acolo este capacitatea noastră de control, de stăpânirea impulsului și acolo se realizează reprioritizarea în timp real. După cum spune și doctorul Russell Barkley, care este autorul cărții Preluarea controlului ADHD-ului la adulți, pe care eu îl consider o autoritate internațională în domeniul ADHD-ului și pe care îl admir pentru că spune lucrurilor pe nume, avem două părți din creier, cea din față, în care știm, și cea din spate, în care facem. Nu contează cât de inteligenți suntem, noi știm ceea ce trebuie să facem, dar nu facem, pentru că cele două părți nu comunică. Și aici ne referim la partea din față, care este cortexul prefrontal, și partea din spate, care este caudatul. Exact. Iar din perspectiva simțirii? Ajungem acum și la simțire. Faptul că ajungem mereu pe ultima 100 de metri pentru că procrastinăm lucrurile, dar totuși cumva reușim să ne ținem de termenele limită, ne ținem de ele doar prin prisma cortizolului, care se activează atunci când ajungem pe ultima 100 de metri și intervine acea frică de consecințe. Și pentru că trăim așa ani de-a rândul, în absența tratamentului ajungem la ceea ce se numește burnout, care este practic o stare de epuizare cronică și care nu ne mai permite să ne îndreptăm energia către ceea ce avem de făcut și pentru a compensa cumva simțim nevoia permanentă de stimul, de a ne juca cu tot ce ne iese în cale, să ne jucăm cu degetele, cu obiectele din jur și de asemenea ajungem să facem lucruri în mod impulsiv, fie că vine vorba de cumpărături, fie că vine vorba de anumite afirmații pe care le facem, fie că vine vorba de a întrerupe persoanele pentru că nu putem aștepta să ne vină rândul într-o conversație. De asemenea, este efectiv un sentiment de sufocare, pentru că neavând capacitatea de reprioritizare în timp real, tot ceea ce ne vine din exterior ca și sarcini, ca și responsabilități, le simțim ca pe niște valuri care vin toate în același timp peste noi și nu știm în ce ordine să le luăm. De asemenea, deși nu este recunoscută oficial ca o tulburare de afect, ci este o tulburare de cogniție care afectează funcțiile executive, ADHD-ul înseamnă și resimțirea emoțiilor foarte intens, fie că vine vorba de emoții pozitive sau de emoții negative. Adică poți să ai senzația că ești atacat sau poți să ai senzația că ai greșit. Desigur, asta dacă primim un reproș sau un feedback din partea cuiva pe care îl percepem ca fiind o autoritate. Dar se aplică și reversul medaliei, în sensul în care dacă suntem lăudați, avem un sentiment de euforie care poate persista și totodată există termenul de daydreaming. Visăm cu ochii deschiși la succese, la planuri atunci când mergem pe stradă în mijlocul zilei. Așadar, fie sentimentele pozitive, fie cele negative le simțim foarte intens și suntem ca într-un roller coaster din cauza că nu avem nici capacitatea de regularizare a emoțiilor în timp real. Dacă la autism, de exemplu, ne vedem la fiecare 2 ani, în ultimii 2 ani, CDC, Center for Disease Control, a anunțat incidență. 1 la 72, 1 la 59, 1 la 44. Deci asta în 6 ani. Putem spune că ADHD-ul crește ca incidență? Putem spune că se exagerează diagnosticarea? Scade ca incidență? Care este situația? Deși ADHD-ul, prima mențiune
oficială a ADHD-ului a fost undeva la sfârșitul secolului al XVI-lea, atunci când doctorul Alexander Crichton, care a fost la vremea lui un medic din Scoția, a dat o definiție formală a atenției. Practic există mai bine de 200 de ani de când a fost menționată prima dată în literatură această condiție. Se estimează că doar 10% din adulții afectați sunt diagnosticați în prezent, deci 90% nu sunt diagnosticați, iar din aceștia se estimează că 75% vor muri fără să primească un diagnostic și fără să știe de ce toată viața lor a fost tumultoasă. Deci în niciun caz nu putem vorbi despre o supradiagnosticare, din contra despre o subdiagnosticare severă, care se datorează în principal lipsei de awareness, lipsei de cunoștințe în rândul pacienților, dar și în rândul personalului medical care nu este de specialitate pe această nișă. Populația diagnosticată cu ADHD este în creștere? Da, din fericire este în creștere, nu într-o creștere logaritmică sau exponențială, dar într-o creștere liniară, dar constantă. Și acest lucru se întâmplă în principal datorită unei creșteri de trimiteri de la medicul de familie sau alți medici de medicină generală care trimit pacienții către specialiști, întrucât încep să se cunoască din ce în ce mai bine simptomele precoce, simptomele care apar din fașă în dezvoltarea afecțiunii și, de asemenea, se recunosc beneficiile unei intervenții cât mai din timp, pentru că dacă se intervine cu tratament medicamentos în perioada de neurodezvoltare, care are loc până în jurul vârstei de 7 ani, uneori până în jurul vârstei de 14 ani, cresc șansele de reversibilitate și cresc șansele ca pacientul să nu mai aibă nevoie de medicație pentru toată viața. Și atunci numărul de cazuri, cunoscându-se aceste beneficii, numărul de cazuri diagnosticate crește.